Bună seara încă o dată. Deci astăzi va fi a doua zi de prezentare, dăruire, divinitate, ce facem noi bun pentru oameni. Și astăzi noi vom vorbi despre amigdalite. Vreau să menționez din start mămicilor, deci nu vă fie frică că amigdalita de fapt, deci este o, dacă luăm de punct de vedere psihologic, este o situație pe care indiferent, fie matur sau fie micuț, este faptul că el s-a supărat pentru ceva ce nu i-am dat, pentru ceva ce a vrut și n-a putut obține și deci nu poate vorbi. Da? Dacă luăm din punct de vedere psihologic. Dacă noi luăm din punct de vedere clasic, medicina clasică, deci eu astăzi mă strădu mai mult ca medicina clasică, să zic, dar din punct de vedere a medicinii clasice tradiționale. Da? Deci se tratează și dacă vom urma anumite pași în tratarea amigdalitei, atunci va dispărea complet, prin care am trecut și eu, începând din 2001 până acum, deci nu am mai avut. Vreau să menționez în amigdalită, deci când se afectează, deci se afectează partea asta, cum zic eu, hotarele, da? Deci vama între gât și între coada limbii sau gât și gură. Deci iată partea dată. Atunci când este amigdalită și avem și o amigdalită foliculară, deci noi putem să observăm afară de amigdale, deci avem chiar și palatin și poate fi și pe ovulul sau pe luietă ca amigdala, deci folicul cele albe prezente. Iată ca în exemplu respectiv că am pus ca să știm despre ce merge vorba, ce vorbim. Totodată și la unii copilași, în special, deci și limbuța poate fi așa cu semănat cum ar fi niște bobițe micuțe, așa, firișoare de la zahăr. Amigdalita sau adenoita, deci de fapt de medicina clasică, spune că este un proces infecțios, inflamator, localizat. Eu vă zic, el nu este numai localizat, el și se extinde deci, la nivelul amigdalelor palatine. Deci, linguale, de deci, ce am zis, o rădăcina limbii și chiar și merge în faringe. În amigdalită neapărat ca, hai să zic așa, un simptom care ne arată că deci avem situația neplăcută, deci avem și ganglioni limfatici. Deci, în afară de partea palatină, linguală, faringe și organele limfatice. Deci, totodată, aceste amigdale, deci este un organ limfatic, da? Deci este o terminație a organului limfatic, care are un rol de a apăra deci, sistemul limfatic și de a apăra organismul nostru. De fapt, aceste amigdale sunt niște punguțe, cum am zis, micuțe, care stau deasupra și dedesubtul limbii, deci care este ca un paznic, cum îi zic eu, ca un polițist care ne apără organismul, în special faringele, laringele, traheea și așa mai departe, deci chiar și același plămân de anumiți invadatori. Atunci când este afectată amigdalita, deci foarte dese cazuri se pronunță, deci pleacă și spre plămâni. Deci atunci când ele sunt inflamate, nu mai are rolul de a fi polițiști, de a ne apăra deci, organele noastre interne. Datorită acestor punguțe micuțe, deci toți invadatorii sunt de fapt opriți. Deci vorbind cu un specialist care energetician, deci el îmi zicea că amigdalele au proprietatea de parcă ar fi un magnet, deci de a atrage microbii, bacterii, deci chiar și același aer rece, de a-l atrage spre el, de a-l încălzi și a-i da drumul mai departe. Deci la început nu prea înțelegeam eu efectul, deci ceea ce zicea dumnealui, dar cu timpul, deci deja devenind studentă la medicină, deci făceam ca experiment. Oare să fie așa? Da. Deci, într-adevăr, cum ar fi ca niște grelcă sau ca niște termofoare călduțe, niște sticluțe călduțe puse în gât, care totodată încălzește și gâtul.
Știm că la nivelul amigdalelor se formează limfocitele B. Deci mulți noi nu prea cunoaștem, știm că este timusul care este sistemul limfatic, dar totodată și aici se formează. Deci produce 5 clase de anticorpi care au rolul totuși de a proteja organismul nostru de microbi. Din punct de vedere a factorului etiologic, pot fi descrise mai multe tipuri de amigdalelor: bacteriană, virală, fungică și parazitară. Da? Cel mai des se întâlnește amigdalita bacteriană, că cel mai frecvent e cu streptococici. Poate fi virală, dar virală foarte rare cazuri. Fungică atunci când deci avem o micoză în organism, deci este ce legat de sistemul gastrointestinal, dar foarte rar. Parazitară se întâlnește atunci când După cum știm noi, ascaridele își depun ouăle în bronhii. Mai sunt cazuri când ele migrează și ajung în faringe, deci încoace în gurița copilului, și atunci apare și parazitară. Dar rare cazuri. Cel mai des este streptococică. În funcție de timpul scurs de la debutul bolii, sunt trei tipuri: acută, subacută și cronică. Conform studiilor efectuate în acest sens, deci majoritatea sunt virale, dar cum am zis eu, acum la moment ultima literatură citită din literatura, pagina științifică, deci nu numai atât cât e virală, cât ea este bacteriană, deci anume de streptococică. După factori etiologici, agenți patogeni. Deci avem bacterii, virus, fungi, paraziți. Printre factorii care declanșează amigdalita, da? Deci fumul de țigară. De ce foarte multe ori, în special pediatrii, îi zic maturilor că dacă vreți să fumați, sau același rug care îl faceți voi, arde lemne pentru a arăta copilor ce înseamnă asta, o rugul de sărbătoare sau rug de seară sau rug de țară sau când vrem să facem aceleași frigărui, deci să fim foarte atenți cu în cel mai primordial să atragem atenția copilor până la 7 ani. De ce? Din faptul că atunci nu că a scăzut imunitatea, practic la copilaj, deci este o imunitate cum ar fi balanțată, da? Deci se ridică imunitatea, ajută copilul ca el să meargă înainte, dar totodată ia ca o mătră, stă în spate și mătră tot ce este, stânga-dreapta, deci când se cade, când ridică. Deci ea analizează exteriorul, deci ambianța copilului, cum ar fi, deci aura energetică, așa și sistemul limfatic a copilului. Deci foarte des pronunțăm și zicem, fiți atenți atunci când în preajma dumneavoastră este, sunt micuții până la 7 ani, fumul de țigară. Atunci când avem un sept nazal, deci deviat un pic la micuți, dar numai la micuți, de la cei mături, deci atunci când, cum am mai repetat în precedentele seminare, foarte atenți fim atunci cum micuții inspiră, da, aerul. Deci septul nazal, dacă este deformat, deci primește într-o nară, el inspiră mai mult, expiră prin celălalt mai puțin. Deci asta tot duce un factor declanșator ca să ne apară amigdalita, în dependență de nara care este afectată, acea parte a amigdalei se și inflamează. Ca simptomatic, deci avem ce avem noi? Durerii foarte intense în gât, da? Febră, disfagie, deci cefalee, respirație urâtă, mirositoare, tusă, strănut, secreții nazale. În special la cei micuți, deci apare, amigdalita apare cu dureri a urechiușelor. Deci asta trebuie să fie primul simptom. Atunci când puiuțul nou ne zice că uite, mă doare și urechiușa, dar ne uităm în guriță, parcă ne pare că este în normă amigdala. Dar în special copilor până la 7 ani, să trageți atenția că amigdalele în comparație cu cel următor, deci au o culoare așa mai specifică, pronunțată în roșie, da, mai așa, mai
mai întunecată, deci mai, nu că întunecată, dar așa mai pronunțată, aprinsă, da? Și de fiecare dată ne pare că este în regulă, dar dacă ne uităm spre partea frângeană și partea palatinului, deci vom observa că de fapt la copii mai mult așa apar. Deci vom observa că într-adevăr deci este un început de amigdalită. Foarte des amigdalita depinde iarăși de localizarea a inflamației în amigdală, poate să decurgă și cu parcă ar fi și o durere de dinți la cei micuți. De fapt, nu sunt dințișori, dar este o proeminență, deci o extindere a durerii amigdalei. Deci, iată ceea ce am vrut să zic cu inflamație, da? Deci, apare petele, sunt galbene, sunt albe, dar și ca un fel de turund lung. Deci aceste turunduri, de fapt, ele, deci mămicile, dacă pot să-și permită și nu că să-ți fie jele, dar totodată să știi că faci ce faci bine copilor, să fie scoase și prelucrate, în special cu apă, cu sare, cu bicarbonat sau cu apă oxigenată. Credeți-mă că după, deci foarte rare cazuri mai apar cu turundile respective. Deci ca să ne putem clasifica sau să ne clarifica în etiologia amigdalitelor la virală, deci sunt un pic câteva semne care le putem deosebi. Deci la virală este inflamația, deci se înroșește, se măresc în volum amigdalele și apariția a depozitelor celor prulente, care sunt neapărat însoțite cu obstrucție nazală, tusă, strănut, secrețiile nazale opoase. La cele bacteriană neapărat, deci persistă, dacă la virală nu, la bacteriană persistă cu febra 38 grade, da, Celsius. Și apar depozitii alb-gălbui. La fel este înroșață, este inflamarea amigdalelor și au durerile este severe, chiar și atunci când elementara salivă vrem să o înghițim, deci apare o durere pronunțată la cei maturi. Copiii deci nu prea des spun că au durerea dată, că e un pic altfel durerea o persistă, deci o percep. Au dureri de cap, au disfagie și foarte des cu dureri abdominale. La angina streptococică, deci sunt mai multe criterii, da? Dar cel mai important că e febra, depozitarea asta prulentă pe suprafață, inflamația ganglion cervical, deci neapărat chiar apare, da? Tusă, strănut și avem congestie nazală. Deci iată aceste criterii care putem deosebi ce tip după etiologie noi avem amigdalită. La amigdalită acută, deci asta ce? Inflamația acută amigdalilor. Deci, în primul rând, virală sau bacteriană. Deci, mă repet iarăși încă o dată că e cu febra foarte mare. Sunt depozitele pe suprafața amigdalelor. Deci, ca clinic în amigdalită, deci depozitările este purulente, am zis că rinorea, obstrucția nazală, tusa productivă și la micuți apare durerile de urechiuși. Avem și amigdalita subacută, care de fapt ea persist, deci durează 10-14 zile, da? Deci avem amigdalita acută, care ea durează, deci practic ar trebui în 5 zile, dar după 5 zile, deci ea înseamnă că maxim, deci după 14, deci asta este acută. Cronică ea durează mai mult, deci amigdalita care pe parcurs și repetată, deci pe parcurs trece în tonzilită. La simptomii la amigdalită, deci foarte mulți confundăm cu răceala din cauza că avem congestia nazală, strănutul, deci câteodată vă zic la copilaș cu urechiușele și des le confundăm. Dacă apare mai ales durerile de cap pronunțate, durerea mare, da, și respirația au rotmirostar, deci din start ar trebui să ne dă așa un clopoțel, că da, deci asta este amigdalită, dar nu este altceva. Totodată în amigdalită deci, se schimbă și vocea, chiar foarte des se schimbă și la cei micuți, nu numai la maturi. Deci dacă deci ea poate fi lentă și poate fi
fulgerătoare, deci lentă, chiar eu, unul din copilașii medici, am avut așa și era lentă, ziceam că e urechiușa, am mers la otorinolaringolog, tratament, deci nimic. Deci după 2 săptămâni, la copilul a apărut așa o dificultate de a întoarce gâtișorul, da? Și când mi-am dat-o seama, deci analizând, am zis că, păi, uite, într-adevăr este amigdalită, deci nu era prolentă, dar când am început să studiez în gurița copilului, deci palatinul de sus era foarte edemat, cu un bordon închis. Și când vroia să respire copilul, apăra dispnee. Apăsa, deci, căile dintre nas și guriță și el nu putea și permanent să stea gurița deschisă. Și atunci mi-am dat seama că totuși este amigdalită, nu este o otită, cum îmi zicea specialistul. Ca factor de risc, deci în medicina clasică se zice că sunt bacteriile, virusii, apa rece, înghețata, aerul rece, curentul, da, băuturile astea reci care le dăm noi la copiilor. Dar, iarăși, depinde cu ce intenții și cu ce energie pozitivă dăm noi copiilor aceeași apă rece, aceeași suc și așa mai departe, înghețată. Deci poate să o dăm rece, dar dacă avem o intenție pozitivă, atunci sigur că la copil nu este o chestie bine. Cel mai des amigdalita, deci apare chiar în primul rând la copiilor mici până la vârsta de 5, nu, maxim 6 ani, dar nu prea am întâlnit, mai mult până la 5 ani. La adulți, deci ea persiste până la 35-40 de ani. Foarte mulți percep amigdalita ca un răufăcător și merg la intervenții chirurgicale, la tonzilită, păi că zici că nu o să fie extirpate, atunci o să fie complicații pentru cord. Într-un punct de vedere eram de acord, dar totuși nu sunt de acord faptul că, totuși, cum am zis eu, amigdalele sunt niște poliții, deci o poliție, deci la vamă care stă și ne încălzește aerul și ne apără. Complicațiile la amigdalită netratată, deci avem abcesul perimigdalean, celulita avem, deci celulita în ce constă, deci partea respectivă la gât se formează ca niște nucșoare, da, deci în regiunea respectivă chiar și cervicală. Mediastinita, endocardita bacteriană, artrita septică, deci sinuzită, otită, laringită, faringită, bronhită, care ajunge și în pneumonie. Dar din practica mea, deci o singură dată după amigdalită am văzut finuța mea care a făcut într-adevăr o pneumonie, dar am depistat că totuși nu numai de la amigdalită, au fost și alte situații care au dus la ce a fost. În amigdalită, deci foarte mult se recomandă de a face hidratarea corpului, în special cu lichidele călduțe, lichidele cu vitamina C, deci sucul de lămâie, umiditatea aerului neapărat, gargarele apă cu sare, sigur că deja odihna, și neapărat evitarea fumului de țigară. Un ajutor naturist pentru amigdalită, deci, pe care foarte des chiar le folosesc eu, deci este cum este ridichia cum ieri, da? Tinctura de propolius, albastru de mitilen, dar mai rar așa îl folosim și nu prea folosesc, dar oricum sunt unii care într-adevăr albastru de mitilen le ajută. Da? Mirea cu lămâie, la nivel de gâtișor, amigdalită și împachetare așa cu aurechiușii la gâtișor la micuți, putem să facem și compresa cu cartofi rași cu alcool. Ceai, deci permanent de dat, mușețel, tei, galbenele, ceapă, mentă. Deci ca o metodă așa populară de compres la gâtișor se mai pune ceapa dată prin răzătoare amăruntă cu sare și stropită, chiar am stropit-o cu ulei esențial de oregano, mentă și maleucă. Am aplicat la gâtișor și după urechiușă, am ținut-o 3-4 ore, după aia am scos
Deci, în primul rând, s-au micșorat ganglionii care erau formați aici în jurul urechiușei. Deci, durerea de urechiușul dispărut și, totodată, chiar când a început să înghită, nu avea dificultatea asta de înghitire. Deci, de a mânca sau a înghiți ceai sau mânca un terci. Ca igienă, deci atunci când copilașul și cel matur are amigdalita dată, deci eu aș recomanda ca să facă gărgare cu sare, sodă, apă oxigenată de 9% sau 6%, dacă 9 picodizolvăm, 6, chiar așa o luăm cu și facem gărgarele respective. Cu foarte mult îmi place și sunt efecte bune când facem cu interval de o oră între ele gărgare apă oxigenată, sare cu bicarbonat împreună, da? Pentru înghițit totodată și curățarea nasului, spălarea nasului. Pe noapte, în special și odată în zi, dar mai ales pe noapte cel mai bine, picurat câte două picături de apă oxigenată. Putem să mai punem și compresă cu varză. Deci, cum eu prefer, deci iau varza, o bat cu ceva, un ciocănaș, ca ea să fie, să lese suc, o pun pe un termofor cald, ca ea să încălzească, o un cu miere de albine și o străpesc cu ulei de măliucă, ulei esențial de măliucă și o aplic, deci, la gâtișor și iarăși după urechiușă. Foarte bune rezultate sunt. Cum am zis, gargare cu apă cu sare, lămâie, vitamina C, turmeric. Deci turmeric este ulei esențial, putem să-l folosim sau este chiar praful de turmeric. Deci mie foarte mult îmi place praful de turmeric. Ce fac eu? Deci eu făină de porumb o încălzesc în tigaie, presor un pic de sare. Deci o pun ceva într-o stofă naturală, da? Sau de fapt eu de la copii un colțun din bumbac, da? Și torn în el. Și aparte eu încălzesc turmericul dacă e uleiul, da? Și un pic îl încălzesc. Deci și torn deasupra la ciorapul ăsta care cu. Sau dacă este praful, atunci turmericul respectiv eu îl amestec cu un pic de apă și o leacă de sare și îl încălzesc și iar îl stropesc cu ciorapul respectiv și aplic deci la gâtișor, deci iarăși până după urechiu și iată, regiunea respectivă așa să fie pusă aici la gâtișor. Infuzie de busuioc. Dacă nu aveți frunzele de busuioc, atunci ulei de busuioc. Deci cum se face? Se ia apă călduță. În apa cea călduță pun câteva picături de apă oxigenată și un vârf de lingură de sare. Pun ulei de busuioc și cu înghițituri micuțe, deci la început să înghită, da? Ca să spălăm gâtișorul. După aceea facem și gargare. Cam, iarăși, ca remedii naturiste avem scorțișoara. Este uleiul, deci este și planta, care iarăși aceeași procedură noi putem să facem să amestecăm, dacă este planta, să facem decoct, să amestecăm, sau uleiul cu apă, cu ceai, și, sau în capsulă, sau cu miere de albine, da? Și îl folosim. Menta curată, deci menta curată totodată dispare mirosul din gurița, în special a celor micuți, da? Dar totodată îi scoate și durerea prin faptul că are proprietatea de a răci. Și atunci puiuțul nu mai simte durerea asta când înghite. E foarte mult îmi place, chiar eu, câteodată, când mai mănânc, de fapt nu prea mănânc înghețată, dar cum mănânc înghețată, cum îmi simt palatinii respectiv, deci amigdalele, locul respectiv amigdalelor, parcă așa mă deranjează, mă doare. Deci momentan eu ceapă, o dau pe un blender, prin tifon ceva, deci îl scurg. Iată, în sucul cel de ceapă, eu pun câte două picături de oregano, mentă, maleucă, cimbru, copaiba și tămâia. Și după aceea pun un pic de apă călduță și îl beau. Deci amestec bine, după asta beau așa cu înghițituri micuți, încetişor, încetişor.
Dacă vă pare că e cam prea, așa, nu că e usturătoare, așa, un pic neplăcut, puteți puneți o linguriță de mire de albine și cu înghițituri micuțele bieți. Deci, în afară că are proprietatea de a dezinfecta, a curăți, a omorâ microbii, dar nu numai în gură, dar totodată o să duce și jos în căile noastre respiratoare, apoi trec în stomac. Deci, de ce? Atunci când este emigdalită și este partea asta proioasă, da, foliculară, care este mai dificilă și mai așa, mai problematică. Deci, vrem noi sau nu vrem, când înghițim, nimerește în stomac. Da, în stomac este acidul care distruge și omoară, dar totodată, deci am citit în literatură și am participat la un seminar unde mi-a plăcut un profesor, a zis că nu tot timpul mor în stomac și nu trec în celelalte organe noastre gastrointestinale. Deci ele trec și de multe ori fac anumite dificultăți, chiar și cu ficatul, cu duodenul, intestinul, subțire, intestinul gros. Și de ce? Foarte bine atunci când deci noi folosim, iată, soluția care numai ce am zis-o și deci chiar dacă a ajuns în stomac, atunci el într-adevăr își face efectul. Știm că uleiurile de oregano, măliucă, cimbră au proprietatea ca a antibioticilor, antibiotici naturali. Sucul de ceapă nu numai decât dacă nu puteți bea, dar puteți chiar să faceți cu compoziția respectivă, să faceți și gargare. Mai este încă un alt, hai să zic așa, rețetă, blend de cimbru, mere și lămâie, da, tot așa putem să facem aparte. Dar foarte mult îmi place, iată, o lingură de cimbru uscat, deci luăm 15 grame, o cană de apă, zeamă obținută dintr-o doime de lămâie, o lingură de miere, ca să fie 25 de grame, o lingură plină, așa cu vârf, de fapt, are 15 ml, cu 25 de grame. Ce facem? Dă apa în clocot, se adaugă cimbru, lăsându-l la fierbere timp de 5 minute. Lăsăm ceaiul la infuzat încă 5 minute, apoi strecurăm lichidul respectiv, da? Adăugăm zeama de lămâie, mirea și îl bem călduț. Deci, da, într-adevăr, foarte bune rezultate sunt după. Deci, ceea ce vă descriu eu aici, le descriu ceea ce am folosit eu personal, fie copiii mei, soți, părinți, soră, frate, deci rudele apropiate, deja pacienți care le-am recomandat, deci au ales din toate rețetele, cele mai convenabile și care mai accesibil pentru ei și le-au folosit. Pentru ca să putem elimina proi care s-au creat, deci bicarbonat de sodiu. Iarăși, o lingură de bicarbonat de sodiu cu o lingură deci de lămâie, da, zeama unei lămâi. De multe ori, câteodată, nu prea se întâmplă că să ai la îndemână lămâia proaspătă, atunci puteți să luați chiar 10 picături de lămâie de ulei esențial, le amestecați, un pic de apă puneți ca să le diluați și facem gargare de 3-5 ori pe zi, în dependență de starea, situația și de, hai să zic așa, de acceptarea noastră. Foarte bine ne ajută și smochinile cu mirea de albine. Deci, iată o rețetă stremus, 3, luăm 3 smochine, dar ar fi de dorit ca ele să fie proaspete, dacă nu atunci chiar și cele uscate, dar atunci dacă sunt uscate, luăm 5-6, le punem un pic la cald ca ele se umfle și după aia le putem folosi. Deci 3 smochine, 2 linguri de miere, apă și iată metoda de preparare. Ce facem noi? Curățăm, tăiem smochinile, le încălzim în puțină apă, adăugăm mirea, o amestecăm bine cu o lingură de lemn, în special nu se ia altceva. Sau sunt așa niște bițișoare din lemn mai groască, de fapt eu am câteva care permanent la mine de urgență pentru orice care intervenție, zic eu așa, chirurgicală când fac o rețetă de blend cu sau cremuri cu uleiuri, deci ele foarte mult mă ajută. Și atunci când amestecul este omogenizat, se toarnă într-un borcan de sticlă cu un capac închis ermetic, deci anume ermetic. Și îl ținem în frigider timp de 2 săptămâni. Și se consumă în fiecare zi câte o lingură pe stomacul gol, în special dimineața. Dacă îl folosiți după amiază, deci înainte ați folosit dimineața, deci până la amiază nu mâncați nimic, cu jumătate de oră înainte de masă.
Și seara. De fapt, o seara, nu înaintea mesei, dar noi când mâncăm la orele 6-7, ne culcăm la 10-11, deci se primește stomacul, deci nu este atât de plin, atunci ar fi foarte bine că înainte de culcare să folosim acest amestec. Mai este un amestec foarte bun care foarte mult îmi place, laptele și argila. Da? El se aplică așa extern ca o mască pe partea exterioară a gâtului, deci o pătrime cană de lapte. Deci eu prefer laptele de capră, de măgăriță sau de iapă. De fapt, o de iapă este fenomenal, dacă nu de capră. 3 ringuri de argilă, da, se amestecă foarte bine și se obține așa o pastă fină și se pune compres la gâtișorul copilului. Argila, deci este argila albastră, argila roză, argila neagră. Deci eu, ca de obicei, când sunt, de exemplu, la țară, este argila cei care la țară, la sat, în sat se întâlnește, aceea o eu, dar așa un pic ea e ca finie brună. Dar dacă vă temeți și nu le aveți sau nu știți, în primul rând vă temeți, atunci este argila care se vinde în plafar, în farmacie, la noi, la voi, la dumneavoastră. Deci este argila albastră, albă și neagră. Deci iată și se amestecă câte o lingură de fiecare argilă și se folosește în compoziția dată. De multe ori chiar fac și pe iarnă și fac așa un vin și îl pun în frigider și când am așa câte o dorință să-l folosesc seara, sâmbătă, duminica la o sărbătoare, deci chiar îl folosesc ca așa ca un beneficiu, ca o bunătate, ca o ciocolățică, da? Deci eu 3 linguri de rozmarin uscat, 45 de grame, un pahar de vin alb și o lingură de mire de albine. Ce facem? Încălzim vinul și rozmarinul și când asta dă în coloc, o să ia vasul de pe foc și se acoperă pentru câteva minute. Se strecoară acest lichid și se lasă un pic el să fie nu fierbinte, că dacă punem fierbinte mirea, atunci are alt efect, să fie un pic mai rece. Adăugăm mirea și se face gargare cu acest compus care se primește. De fapt, eu ce fac? Îl pun înapoi în borcan, o emborcan în sticlă, îi pun la stop, îl pun în frigider și când vreau să-l folosesc, mă strădui să nu fie rece, adică din frigider, dar să fie la temperatura camerei sau la tăturma, un pic îl încălzesc, așa, să-i dau numai ca temperatura, mai puțin ca temperatura corpului și îl folosesc. Este un beneficiu extraordinar. El, dacă vreți să-l folosiți ca tratament, îl facem așa, dar dacă să-l folosim ca tratament, dar și ca o ciocolățică, atunci el foarte bine merge cu brânză de capră, brânză de oaie, așa stai la balcon și să savurezi, este ok. Deja am zis că apă cu sare, deci apă cu sare vă scriu ca așa, ca un mic așa compoziție, deci să iezi ama de lămâie, o doime, o lingură de sare și o pătrime de cană. Se prepară și iar se face gargare sau chiar se aplică compresii calde din tifon natural se aplică la gâtișor. Salvia și săpunărița. Deci, iată planta respectivă, da? E o plantă fenomenală. În afară că are proces inflamator, dar totodată și are ca antidolorific, cum se zice, săpunărița. Deci, e iarăși o linguriță de salvie, o doime de săpunăriță, că e foarte concentrată și fim atenți că dacă luăm mai mult, atunci putem să facem o arsură locală. Și iarăși, se dă în clocot, se face de coctul și totodată se bea încet ușor. Sau facem gargare, dacă nu putem bea, care așa un gust din cauza la săpunăriță, are un gust așa mai înțepător un pic. Redichia, ananasul și usturoiul. Este un remediu care îl putem folosi și atunci când copiii avem așa, îmi pare că uite, ar avea ascaridii, ca în deparatizare, da? Deci o redichie coaptă, 3 fele de ananas, 2 căței de usturoi și puțină apă. Deci taie redichia, se pune într-un blender împreună cu celelalte, se procesează
Și apoi acest lichid omogen, da, el se ia cu lingurița și se mănâncă. Eu mai puneam în lichidul ăsta omogen un pic de apă călduță cu miere și chiar îl făceam mai lichid să-l pot bea, ca un fel de suc, așa, ca un fel de smochin. Mușețel și cu salvia, la fel. Deci, iarăși, o rețetă, 5 grame de fiecare ingredienți, e o cană. Se prepară și iarăși se folosește, se bea sau dacă nu vreți să-l beți, să-l faceți gărgare, dar faceți gărgarele chiar la fiecare oră, cum și celul și cu salvia. Nu aveți plantă, avem uleiul esențial, nu și celul și salvia, câte două picături de fiecare ulei. Se pune într-o lingură de lămâie, o lingură de miere de albine și încet șor cu gâturi încete ele se înghit. Dacă nu, atunci punem în capsul 3 picături, 3 și restul ulei curtător și îl înghițim la fiecare 3 ore. Avem limba mielului cu miere de albine la fel, deci putem să folosim altă rețetă. Deci avem un smochin cu multivitamine, deci portocal, guav, mă rog, aici putem spune altceva din produs care le avem noi. Usturoi, neapărat, 4 căței de usturoi și o felie de ceapă. Eu, de fapt, pun 2-3 felii de ceapă și chiar pun 3 linguri de miere. Și iarăși, tot așa la fel, îl facem și le bem imediat. Când le folosim un pic așa din cauza că este usturoi, depinde de usturoi, că este mai moale, nu e atât de iute, dar este și usturoi iute sau și ceapă la fel. Și atunci când îl bem, parcă avem așa o usturime, o fierbințeală, este ok, este bine, nu vă deranjați, că nu vă face niciun fel de arsură. Ca ulei esențial, deci noi avem maliuca, angoarbă, lămâie, lavanda, ghimbirul. Da? Deci, ca sugestie, deci când folosim, putem să-l folosim în apă 204 pentru micuți. 240 de mililitri de apă, o lingură 2-3, o picătură 2-3, 3 cam pentru ei e prea mult, în dependență de vârstă. Și dăm voie să bei încet, ușor, cu gâturi încet. Dacă o linguriță micuță de ceai, să le beim. Și putem să facem chiar dacă o linguriță bei, o linguriță să facă carcară și scuipe. Puteți să punem la cel micuț o picătură de o înguarță cu limbă, dar iarăși, ar fi bine nu așa curată, dar să fie cu miere de albine. La fel, înguartul putem să-l punem, să-l difuzăm, da? În infecția bacteriană, neapărat oregano, cimbru, da? Coișoarele foarte bine merg. Oregano, cimbru și coișoarele, deci de fapt, am foarte mult literatură, deci și la seminar. În literatură am găsit că nu prea se recomandă copilor vârsta de până la 6 ani. Dar la seminarele, cursurile care le-am trecut eu, deci se recomandă copilor, dar cu mare atenție și nu se dă curat, dar se dă cu ulei purtător dizolvat bine și cu sau cu miere de albine. Ghimbirul foarte, foarte benefic în amigdalită. Ca recomandări din uleiuri, da? Deci neapărat foarte bine merg mirhul, deci mirhul e aceeași maleucă, ocotea, oregano, cimbru, plou, vitamina C, onguardul. Avem aplicații, da? Deci avem inhalările cu uleiuri, deci punem ori în difuzor, ori pur și simplu luăm o strâptoare cu apă călduță, dar de fapt în apă cea călduță ar fi bine să puneți un pic de apă oxigenată cu sodă de mâncare, ea bine să mesteci, după ce punem uleiul și mergem prin casă și pulverizăm. Pulverizăm pierna unde doarme copilul, chiar draperiile unde doarme, prosopilul cu care se șterge copilul, nu numai copilul, dar chiar și cel matur, da? Atunci când merge la spălat, îi facem așa o săpunieră din aceste preparate cu săpun lichid, amestecăm și îl dă voie să spele mânuțele, chiar îi spune în spălate pe față, pe cățișor. Extern, facem aplicații cu aceste uleiuri, dar trebuie neapărat să fie diluate 50-50 pentru cei micuți. Da? Facem masaj pe punctele Vitaflex. Compresă putem să facem cu ulei și neapărat folosiți protocale SOS. Deci inflamator, infecțios, neurologic și neapărat hormonal.
Cum am mai spus și mă expun, deci în cazul dat, atunci când este amigdalită, clar că sunt accesate în organismul nostru și celelalte sisteme, dar acel sistem nervos. De asta neapărat se face și nervos. Ca înghițire oral, deci în capsulă, cu ulei, diluat, dizolvat și folosim 2-3 picături, deci și îl bem 3, 4, 5 ore. La cei micuți, în dependență de gravitatea copilului, chiar de starea copilului. Ca rețete de bază pentru a trata durerile de gât, în special durerea de gât, da? Deci ori în capsulă la cel matur să dă, dar ar fi de preferat să fie pe miere de albine, dar la cel micuț eu aș recomanda să fie cu miere de albine, deci cuișoarele, fructele, picătura din fructe din enupăr, neapărat, da? Și să facă ca un fel de inhalații, deci cel micuț. Sau le punem câte o picătură de ficare cu miere de albine și dăm încetişor să bea, fiindcă momentan chiar îi ia durerile, nu atât cât a amigdalită gâtișor, dar și la urechiușile copiilor. Iată așa o formulă de fitoterapie care putem să le folosim. Coajă de salce, rizom de cerentel, flori de mușețel, flori de livățică și cimbru. Da? Din amestecul de plante, deci o lingură la o cană, deci toate acest gramaj se ia, se amestecă bine, bine și se ia o lingură din acest gramaj, din acest amestec și se pune o lingură la o cană de apă, se prepară ca un fel de decoct, da, timp de 5 minute. Iar după asta el după se încălzește și la 40 grade și se folosește ca gargare cu intervalul de fiecare 2 ore. Sau dacă vă pare că el este foarte concentrat, da, o pătrime se dizolvă și cu linguriță, da, de la 150 de litri de apă la cei micuți se dă și se folosească. Ca aromaterapie, deci folosim minunatele noastre uleiuri, bergamot, eucaliptul, geraniu, isopul, levantica, de conifere avem uleiuri, da? Cimbru, salvia. Cajeputul foarte bine merge în amigdalită, totodată în afară că el ia durere, totodată are și ca antiinflamator și antibacterian și calmant are proprietate. Și ca o altă variantă care o putem ne folosi în amigdalită, homeopatia. Da? Deci în homeopatie sunt câteva produse, de apis melifica, da, 30 sau 90 de ce, sau licopodiina, da, este, dar sau beladona. Foarte rar le-am folosit, pare că odată la unul din copii, numai beladona am folosit-o. În rest, deci mai multe compresii, gargare, decocturi și uleieșe. Atunci când este foarte, foarte puternică roșită, deci tot din homeopatie, amigdalita, deci gâtul este foarte tare înroșit, deci ca homeopatic lăsăm filotaca. Dar iarăși vă zic că foarte, foarte rar. Deci asta am vrut să mă refer la amigdalită. Deci atunci când amigdalita foarte des repetată și este indicația, practica specialiștilor care noi nu am știut-o cu mulți ani în urmă, nici părinții noștri și au fost ajuns până la extirparea lor, deci foarte mulți acum la moment se întâlnesc cu dificultate, se înroșește și deci se inflamează locul aflării unde au fost amigdalitele. Deci în acest caz, ceea ce am spus eu până acum este foarte benefic și în faptul că nu le avem amigdale, putem să facem aceleși decocturi cam le-am numerat, aceleși uleiuri să le folosim. Dar este o singură deosebire între faptul că nu avem migdalită, deci aici regiunea dată, deci noi acum când punem mâna, le simțim că sunt, da? Cei care nu parcau, și la noi sunt moi, cei care sunt extirpate, parcă ar avea așa o mingiuță tare, parcă îți pare că e edematul locurile respective,
Ar fi bine atunci când faci un masaj, deci un masaj rotator și cu apăsare, da, cu locul ăsta. De ce? Când este migdala pe loc, ea se inflamează și revine, deci mușchi în jurul migdalei, deci el lucrează, funcționează ca o mingiuță. Atunci când migdala nu este, locul respectiv un pic așa, mușchi devine lenos, atrofiat, da? De fiecare dată avem impresia, deci unii au impresia că au parcă așa o curjiță, parcă au ceva așa o dungă tare. Deci nu vă temiți chiar cu apăsături așa rotunde, le apăsați ca să reînnoim activitatea musculară a locului respectiv unde a fost amigdalita. Deci cam asta vreau să zic eu astăzi.